Haterii ne au la rington. N-aștept sezonul estival. Că eu și gata sunt pe pas. Îți semnez tot ce declar. În orice club cu un pahar. Iar sunt pe bar. Eu și gata sunt pe bar. N-aștept sezonul estival. Că eu și gata sunt pe bar. Îți semnez tot ce declar. În orice club cu un pahar. Iar sunt pe bar. Eu și gata sunt pe bar. Ce se face? Hai că nu mai putem. Compañero de trabajo. Se conșura sărazănii. Aici vă servez cu ce mai rămas. Aici am iconițele, aici este sertar. Și la bănuță, acolo aici alt sertar. Aici sertar ca și la man. Acolo la fel e sertar. Sertarul, loc ușor acolo. Așa. Asta v-am mai arătat. Frigiderul. Vă dau o milka. Hai că mănânc un iaurt acum. Pâinea asta v-am zis că o am de mult, dar îi dau o viteză. O să beau o cola, că bere nu, că n-am voie, că trebuie să conduc.
Dar nu știu cât, că trebuie să mă duc să încarc și după aia să fac pauza de 24. Să pregătesc și un iaurt de caise, cireașă și lămâie. Cireașă și lămâie, ananas, caise și căpșuni. Dacă le-am rupt pe astea, îl mânc pe ăla de cireașe. Ăsta îl punem înapoi. Opa. Avem o gamă variată de iaurturi. Ăsta e altfel. Așa. Să le pun înapoi. Așa. Așa. Ăla vine acolo. Astea dau aici. Brânzica. Aici o să ne apucăm să ne mai facem niște sandwich-uri, că au fost bune. Așa, nu? Să punem pâinica. Să stai să mai băgăm niște cola la rece. Închidem ăsta. Îl punem aici o secundă. Așa. Închidem asta. Ridicăm patul. Opa! Opa, stai că nu se poate că bebe și-o dat scaunul în spate, să stai și el confortabil. Vezi? Și nu pot să ridic patul. Că el e șmecher. Opa, așa. Și acum ridicăm patul. Aici avem mocasenii și geaca. Și aici avem lada. Numai o secundă. Să iau de aici așa. S-ar putea să bag o sticlă cu apă la rece, dar o să bag și cola. Opa. Din greșeală am clansonat. Mai avem o bere. Așa. Am o sticlă cu apă. Opa. Și apa o bem numai de la, adică de firmă. Săraca firmă. Și cam atâta, nu? Da. Închidem patul. Opa, scuze. Hai că închid să fac un pic de ordine, văd că fur curent. Hai, ceau!